Salutare, prieteni, astăzi o să vă arăt ce am cumpărat eu. Am cumpărat un LOL. Primul rând, sper să-mi dați un like, un share, un și subscribe. Așa, mai întâi, el este primul meu LOL, l-am cumpărat fix acum. Aluana e așa, dar nu știu ce este acolo. Mă rog, nu mă bag în Aluana. A meu este cam așa. Îmi place albastru de oarece, da? Oh my godness! O să fac unboxing. Ce tare scrie aici, fiți atenți. Aici scrie unbox me, Lana, mie. Așa, mă rog, o să-i desfacem. Da, după ce găsesc o cale așa. Este primul meu, da. Este primul meu, nu? A costat 24. Dar nu este original, a fost mea, dar îmi pasă. Ce spune? Da. Ce să mai nu? Bine? Deja am filmat un minut. Nu ferește, mă, câte straturi are. Oh my god! O să stau un pic pauză până desfac. Așa cam atât. Așa arată până acum. Aici arată să... cred. Da. Oh my god! Așa cum arată să fac. Ok, biberon. Asta a fost dintr-o dată ciudată, nu? Oh my god! Oh shit. Aici pot să pun apă, cred. Un biberon. Așa, un biberon. Și o pisică, da? Să ne desfac, are cred că 17.000 de straturi. Așa. Deci am înțeles faza cam. Asta trebuie să pun apă în biberon. Îi fac în gură. Apăs așa în gură și trebuie să stropească. Da, cam așa este leul meu. Da. Să-mi fac un chit acum.
Așa. Și da, să văd eu cum să-l bag. Cam atât a fost tutorialul ăsta. Să nu uitați să dați un like, un share și să-mi spuneți dacă v-ați cumpărat și voi un LOL. Cam atât a fost realizatul, să uitați să dați un like, un share, cam pa! Cam așa arată cutia de LOL. Pa!